Bună dimineața tuturor! Suntem live la o nouă pastilă de contabilitate. Astăzi, pentru prima dată, este alături de noi Cornel Grama, consultant fiscal din Cluj-Napoca. Cornel este de asemenea autor de articole specializate. El contribuie frecvent la dezbateri și la informarea mediului de afaceri în privința celor mai recente reglementări fiscale, dar sunt sigură că îl cunoașteți toți ca dovadă numărul mare de urmăritori. Bună dimineața, Cornel! Bine ai venit Bună la dimineața! pastilă! Bună dimineața la toată lumea! Mulțumesc frumos pentru invitație! Tema de astăzi este declarația unică în 2026. Vom avea foarte multe de discutat în următoarea oră. Vom încerca să trecem prin cât mai multe situații care apar în practică. Dacă doriți să adresați întrebări invitatului nostru, o puteți face pe canalele obișnuite, pe pagina de Facebook a SmartBill, unde este și linkul pentru întrebări anonime, pe canalul de YouTube sau pe pagina de LinkedIn tot a SmartBill. De asemenea, aș vrea să mai menționez că acest live este înregistrat, va putea fi urmărit oricând ulterior, dacă nu reușiți să rămâneți astăzi în live. Îl găsiți în linkul disponibil pe pagina de Facebook a SmartBill. Să trecem la tema noastră de astăzi. Cornel, ce noutăți există în completarea declarației unice în anul 2026? În primul rând, declarația unică în acest an a devenit, de la un formular PDF inteligent, a devenit un formular suprainteligent, în sensul că se completează acum pe browser direct pe site-ul ANAF, da? Și parcă este ceva mai intuitiv. Dar, așa cum știm, încă de anul trecut, când declaram veniturile estimate la anul 2025, am văzut că nu mai trebuie să le estimăm, să le mai estimăm pentru anul 2025. Deci orice venit am fi avut în anul 2025, toate se declară acum pe această declarație unică la capitolul 1. Anul trecut am putut doar să ne estimăm contribuția la sănătate, dacă era cazul. Deci, așa cum am zis, altă noutate ar fi că, începând cu veniturile anului 2025, deci prin legea 141 pe 2025, s-a introdus posibilitatea asigurării pentru acele persoane coasigurate, care, așa cum știm, din august 2025 nu mai beneficiază de această excepție de la CASS și ei trebuie să fie în continuare coasigurați de către persoana care avea în coasigurare, prin declarația 112, fiind salariați și așa mai departe. Deci acum acea persoană salariat sau pensionar care avea în coasigurare trebuie să completeze datele lor acolo la capitolul 2 și îi asigură la o bază de calcul de 6 salarii minime, 24.300 de lei. Automat completează formularul ăsta, deci nu poți alege altă bază. Deci 2.430 de lei pentru aceștia. Noutatea este că se plătește în două tranșe această contribuție de sănătate, 25% odată cu depunerea declarației și 75% până în 25 mai a anului următor. Imediat cum am depus declarația unică, deja ei și intră în sistemul de asigurări sociale de sănătate, deci chiar dacă nu se plătește cei 25% la depunerea declarației, ei tot au asigurare la sănătate, dar dacă nu plătesc, ce se întâmplă? Evident, ANAF-ul ce face? Fiind o scadență, pun accesorii, dobânzi, majorări de întârziere și, în final, executare silită și așa mai departe. Neplăcerile astea de la ANAF. O altă noutate ar fi că, așa cum știm, în anul 2024 era nebunia aceea, la veniturile anului 2024, era nebunia aceea în care persoanele fizice autorizate, deci veniturile activități independente, aveam zero, deci nu aveam nicio activitate practic sau eram pe pierdere fiscală. Noi trebuia totuși să plătim o bază de calcul la CASS de 6 salarii minime. Așa era legislația. Începând cu veniturile anului 2025, de care le declarăm acum în declarația asta unică, dacă am avut venit zero sau am avut pierdere din activități independente, nu datorăm CASS. Da? Deci, practic, s-a reparat această inechitate.
Excepție făcea doar dacă acel PFA era suspendat la Registrul Comerțului, atunci nu datora contribuția la sănătate, dar ei în continuare pot să se asigure prin completarea declarației unice acum la capitolul 2, tot așa la o bază de calcul de 6 salarii minime. Vestea bună e că salariul minim se păstrează tot la 4.050 de lei, deși s-au aprobat deja majorarea salariului minim începând cu 1 iulie la 4.325 parcă. Da? Dar totuși plafoanele de contribuții sociale și pentru anul 2026 se calculează la același plafon. Deci la salariul minim existent la 1 ianuarie al anului de realizare al venitului, asta scrie și în codul fiscal, e bătut acolo în cuie și nu se poate modifica decât dacă se modifică codul fiscal, ceea ce nu e așa greu pentru actualii guvernanți. Dar să sperăm că nu. Deci atunci rămân plafoanele astea la 4.050 de lei calculate și în anul 2026. O altă noutate ar fi că dacă ne-am asigurat opțional la sănătate anul trecut, la capitolul 2, da, am vrut să fim asigurați la sănătate, am bifat acolo la capitolul 2, baza de calcul de 6 salarii minime și imediat apare un pop-up așa de la finanțe, automat de la formular, în care zice că atenție, opțiunea astfel exprimată este definitivă, fără posibilitatea revenirii asupra acesteia. Da? Deci dacă am bifat acolo și am lăsat așa la 6 salarii minime, nu mai putem să venim cu o rectificativă și să modificăm, să zicem, păi nu, că m-am răzgândit. Nu mai, gata, deci ăsta te duce așa în continuare. Ce se poate face? De exemplu, acum, dacă am avut activități independente, să zicem că am bifat la 6 salarii minime, atunci am 2.430 de lei, zicem că am avut pierdere și vreau să mă asigur la sănătate, am bifat acolo la 6 salarii minime, 2.430 și acum la CASS să zicem că mi iese din venitul net realizat 10.000. Da? Acum pe acest formular supra-inteligent, așa cum îmi place mie să zic, am posibilitatea să trec acolo CASS-ul pe care l-am ales prin opțiune de 2.430 și atunci îmi rămâne doar diferența de plată pe formular. Da? Deci acum se vede clar cum se face regularizarea acestui CASS. La fel și la dividende, chirii, bursă, cripto, toate astea care se adună toate la plafoanele alea de 6, 12, 24 de salarii. Tot așa, dacă m-am asigurat preventiv înainte la 2.430 de lei, acum zicem că am ajuns la un plafon de 4.860, deci dublu, da? Am posibilitatea să trec cei 2.430 în această declarație unică și atunci îmi rămâne de plată numai 2.430 de lei, dar să nu mă bot cu apă rece că am numai 2.430, că ea 2.430 pe care i-am bifat anterior rămân și ei pe fișă, da? Deci în final tot atâta datorez, dar acum se face mai bine această regularizare. Cred că una din cele mai mari avantaje a fost eliminarea capitolului estimat, estimarea veniturilor. Zice, noi vedeam rostul la estimarea aia, pentru că oricum toate scadențele erau în 25 mai, deci practic puteam declara acolo oricât, că era tot acolo. Estimarea aia și avea rostul atunci când erau anii ăia, când se dădea o bonificație dacă plăteai până la sfârșitul anului suma aia estimată. Da? Dar de atunci, ani buni de zile au trecut, bonificația aia era trecută în declarația unică ca și rubrică, dar niciodată nu s-a acordat. Pentru că legea bugetului de stat zice acolo că se acordă numai dacă se încadrează nu știu ce parametri acolo în legea bugetului de stat. Vestea bună că din anul ăsta avem în sfârșit bonificație. Da, chiar mi-ai ridicat mingea la fileu, fiindcă tocmai asta voiam să te întreb. Cine poate să beneficieze de această bonificație de 3%? Ce condiții trebuie să fie îndeplinite? Deci bonificația din anul acesta, da, este în procent de 3% acordată la impozitul pe venit. Da? Deci reținem numai de la impozitul pe venit, nu și la contribuțiile sociale. Da? Cu toate că suma cea mare e la contribuții sociale, dacă o luăm așa după cuantum. Trebuie îndeplinite două condiții. Prima, să-și depună declarația unică până la data de 15 aprilie 2026, deci vedem că se devansează termenul, da? Deci nu 25 mai, 15 aprilie, statul are nevoie de bani mai repede.
și evident să plătim tot ce am declarat în declarația unică, atât impozitul pe venit cât și contribuțiile sociale, CAS, CASS, dacă datorăm de ambele, da? Să le plătim până la 15 aprilie 2026. Această bonificație se determină în cazul acesta de către contribuabil, da? Și se evidențiază distinct în declarația unică. Da? Este acolo rubrică, automat, dacă bifez bonificație, îmi calculează 3% din impozitul pe venit, da? Și eu plătesc doar impozitul minus această bonificație, sub rezerva verificării ulterioare, zice legea. Aia înseamnă că eu dacă, de exemplu, am impozitul 100 de lei, 3% 3 lei, da? Deci plătesc 97 de lei. Plătesc 97 de lei, dar ANAF o să verifice cele două condiții ulterior. Dacă am depus declarația până la 15 aprilie, am plătit până la 15 aprilie, da? Cei 97 de lei sau cât era de plată. Da? Dacă îndeplinesc condițiile, rămâne așa și e ok. Dacă nu îndeplinesc condițiile, atunci nu-mi recunoaște această bonificație de 3 lei și mă trezesc cu o somație. Aveți de plată încă 3 lei. Nu mi s-a recunoscut bonificația. Cornel, cum ne putem asigura că nu am omis niciun venit când completăm declarația unică? Acum sursele de venit sunt numeroase, sunt tot mai diverse pe zi ce trece și au fost în trecut multe situații în care o persoană fizică și-a omis calculul unui venit pentru încadrarea în plafonul de sănătate, a bifat că nu datorează sănătate și peste 5 ani, surpriză, a primit notificare de la fisc că datorează sănătate. Eu am întâlnit și cazuri la ghișeu în care oamenii spuneau că au întrebat în fiecare an, am ceva de plată la ANAF. Li s-a spus că nu și peste 5 ani primesc notificarea. Cum am putea să evităm? Păi, în primul rând, noi trebuie să ne asigurăm că ținem o evidență cât mai clară a veniturilor pe care le avem. Atât din activități independente, din chirii, din dividende, din bursă, din cripto, din alte surse. În special, să avem grijă la veniturile pe care le obținem de la brokerii din străinătate, da? Cele pe care le obținem în general din străinătate, pentru că astea, deocamdată, fiscul nu au așa o evidență exactă, dar în contextul digitalizării acestea masive, da? Și cu inteligența artificială și cu toate bălăriile astea, evident că în câțiva ani deja informațiile astea o să circule foarte ușor de la o autoritate fiscală la alta, da? Și de aceea, acum dacă stăm liniștiți un an, doi, da? Ne putem trezi, așa cum ai zis tu, Delia, peste 5 ani, da? Până la perioada de prescriere, să ne trezim cu o notificare de conformare și după aceea imediat cu și o decizie de impunere în care ne zice că noi am avut venituri din bursă, de la brokerul respectiv și așa mai departe, nu l-am declarat și cei mai rău că trebuie să avem, pe lângă sumele suplimentare pe care le datorăm, urmează și căruța de accesorii. Da? Deci dobânzi și penalități alea poate ajung chiar la poate mai mult decât debitul. Da? Deci aici trebuie să avem grijă. Ce se mai poate face? Dacă se poate scoate o adeverință de venit din spațiu privat virtual la contribuabil, să vedem cu ce venituri figurăm la ANAF. Acolo datele sunt luate din declarațiile 205, deci cei plătitorii de venituri de la care obținem noi veniturile, ei declară la ANAF aceste venituri și de acolo se înregistrează și le putem lua de acolo, eventual, și alte declarații din evidențele ANAF, din contractele de închiriere. Deci prima dată noi trebuie să fim atenți la veniturile noastre, pentru că ANAF-ul în general nu e atent și el e atent numai când trebuie să-ți ia banii. Deci trebuie să avem grijă la veniturile astea, pentru că mai mult decât atât ele se cumulează și împreună trebuie să avem grijă de acel plafon de 6 salarii la sănătate, că dacă l-am depășit, atunci datorăm și contribuție de sănătate. Da? Deci, pentru că, bine, în excepție fac veniturile din activități independente care intră în altă oală cu CASS-ul. Da? Deci vorbim aici de veniturile astea care se cumulează la plafoanele de 6, 12, 24. Chirii, bursă, cripto, dividende, alte surse, da? Deci toate astea. Atât din România cât și din străinătate. Deci toate astea se cumulează și atunci trebuie să avem grijă. Preiau o întrebare de la dragul Nicoleta.
unde ar urma să fie încărcată varianta precompletată a declarației cu datele pe care le deține ANAF? Da, deci asta încă o noutate acum din anul ăsta. O să avem o declarație precompletată. ANAF se laudă că până la 31 martie o să o avem. Ea zice că o să vină în spațiu privat virtual sau cei care nu au spațiu privat virtual la ANAF, la ghișeu. Da? Deci acolo trebuie să meargă contribuabilul să zică, băi, mi-a venit declarația precompletată, ia-o de aici. Da? Dar în general cam lumea cam au spațiu privat virtual și acolo se va, din ce am înțeles, în perioada asta între 15 martie, 31 martie va veni declarația asta precompletată. Dar această declarație precompletată, să nu ne culcăm așa pe ureche că zice, ai gata, e completată, nu mai trebuie să o semnez și să-i dau drumul. Nu, vine cu niște date precompletate din ceea ce ANAF poate determina. De exemplu, din declarațiile 205, din declarațiile 112, care au fost depuse de către firmă pentru noi, sau din evidența contractelor de închiriere, dar la activități independente n-au de nevoie să știu ANAF-ul ce plăți am făcut și ce încasări, da? Pentru că nu luăm datele din e-factura, de acolo luăm facturile și așa, nu e ca la firme. Da? Deci noi aici trebuie să avem situația plăților și a încasărilor. Și atunci, doar pentru aceste categorii de contribuabili e această declarație precompletată folositoare. Da? Deci pentru cei care au în general veniturile cu stopaj la sursă, care e final, ca să vadă dacă sunt încadrați la plafoanele astea de CASS, de 6, 12, 24 de salarii minime. Mulțumim. Mai preiau o întrebare de la Iulia. Am 26 de ani, sunt studentă și am venituri din dividende. Depășesc plafonul de 24 de salarii, plătesc CASS, sunt studentă la zi. Dacă e studentă la zi, aici avem excepție la contribuabili, la CASS. Da? Deci ei sunt exceptați de la plata contribuției la sănătate. Din dividende, nu și din activități independente. Deci dacă ar avea un business, un freelancer sau ceva, un PFA, atunci nu era acceptată de la contribuția de sănătate. Dar așa la dividende este acceptată. Deci nu datorează contribuții la sănătate. Mulțumim. Cornel, spuneai puțin mai devreme de veniturile din străinătate și că ar trebui să fim atenți la ele. Mai precis, ce ar trebui să urmărim aici, ce obligații de declarare avem și așa din experiența ta, cât de mult știe fiscul, cât am câștigat noi în afară? Deci, așa cum am zis și anterior, fiscul deocamdată nu are chiar așa informații exacte, dar totuși încet începe să aibă, da, și să aibă comunicarea asta între autoritățile fiscale. Și trebuie să avem grijă la treaba asta. Ce trebuie să reținem la veniturile din străinătate? Că ele se impozitează exact ca și cum s-ar impozita în România în funcție de categoria de venit. Ce vestea bună e că dacă cumva ni s-a reținut în impozit acolo, în străinătate, aici în România putem beneficia de un credit fiscal, dacă bifăm acolo în declarația unică metoda creditului fiscal și în baza Convenției de evitare a dublei impunere cu statul respectiv, deci de-aia trebuie să citim înainte Convenția de evitare a dublei impuneri cu statul de unde avem veniturile, da? Și să vedem dacă putem beneficia de acest credit fiscal. Da? De regulă, dacă am plătit acolo un impozit, aici beneficiem de un credit fiscal. Nu trebuie să atașăm nimic la declarația unică, ceva dovezi, dar ele trebuie păstrate, deci trebuie să le avem și să le păstrăm în caz că avem un control până la 5 ani, în perioada de prescriere, să le putem prezenta și să justificăm de ce ne-am acordat acest credit fiscal pentru impozitul datorat în străinătate. Deci așa e cu veniturile astea din străinătate. Și deocamdată fiscul nu e chiar așa informat cu privire la câștigurile de la brokerii străini, dar am înțeles că în legătură cu cripto, ANAF o să-și facă o divizie, inclusiv o divizie specială pentru urmărirea tranzacțiilor cu monedă virtuală. Da? Și deja așa încet se pun și ei la punct. Mai durează puțin, dar trebuie să fim prevăzători, da? Să nu ne culcăm pe ureche și să... Deci, am câștigat la bursă de la brokerul ăla de nu știu în ce țară, nu le mai declar. Aici ai puțin cu risc, da? Să nu ne trezim peste câțiva ani că vine o impunere din urmă. Așteptăm să treacă cei 5 ani.
Exact. Cornel, spuneai și de cripto mai devreme. Destul de multă lume mai cumpără, vinde cripto. În situația în care obținem câștiguri, cum se impozitează acestea? Și Deci aici știu veniturile că din este și o da. problemă, că se calculează destul de greu câștigul acesta. Nu e ca și la broker că îți vine o fișă Exact. precompletată cu câștigul. Da. Deci veniturile din cripto odată sunt încadrate la venituri din alte surse, la articolul 114. Se impozitează cu 10%. 10% la ce? La preț de vânzare minus preț de achiziție minus costurile cu tranzacțiile prin care s-a transformat moneda asta virtuală într-o monedă fiat, cum s-ar zice. Da? Deci eu trebuie să o transform în euro, în dolari, în așa mai departe, să fie cuantificabilă. Da? Deci nu faptul că eu dețin niște cripto, automat deja mă fac subiect de impunere. Deci în momentul în care eu mi transfer la mine în cont, în dolari sau în euro, atunci doar se cuantifică și trebuie să văd dacă am câștig din această tranzacție sau am pierdere. Da? Deci se plătește 10% la această diferență, preț de vânzare minus preț de achiziție minus costurile cu tranzacția respectivă și câștigul sub nivelul 200 de lei pe tranzacție nu se impozitează cu condiția ca totalul câștigurilor într-un an fiscal să nu depășească nivelul de 600 de lei. Și așa cum am zis, se înființează la nivelul ANAF o divizie care să urmărească aceste tranzacții și atunci trebuie să fim atenți și la acest gen de tranzacții dacă avem pe piață. Mulțumim. Mai preiau o întrebare de la Felicia. Dacă am depus deja declarația unică în februarie și am plătit toate datoriile fără bonificație, se mai poate acum beneficia de cei 3%? Da, deci să ne bucurăm că ANAF nu zice mulțumesc frumos că ați plătit integral. Nu, deși pentru aceștia există soluția declarației rectificative, depunem o declarație rectificativă în care bifăm acea bonificație și dacă am plătit deja, da, banii respectivi ori se restituie dacă nu avem alte datorii sau dacă nu se compensează cu alte datorii. Da? Deci, practic, banii aceștia nu se pierd. Fiecare contribuabil beneficiază de această bonificație dacă îndeplinesc aceste condiții. Evident că dacă o declarat deja în februarie și a și plătit, clar că se încadrează la cele două condiții. Da? Deci până la 15 aprilie el și-a îndeplinit toate obligațiile și atunci beneficiază de această bonificație. Deci depune rectificativă, da? Pe site-ul ANAF, acolo la formularul ăla 212, bifează bonificație, da? Deci completează aceleași informații care erau în declarația inițială. Deci exact copie la Indigo, doar că pune și bonificația respectivă. Atât. Mulțumim. Trec la un alt subiect. E o situație des întâlnită pe aici, prin Cluj, când o persoană fizică închiriază un apartament unei alte persoane fizice. Aici e sport național asta. Au ajuns prețurile la cer. Da, deci aici... Ar trebui să știi dacă obții astfel de venituri din chirii ca persoană fizică de la altă. Dacă obținem venituri din chirii, suntem proprietari, da, pe un imobil și îl închiriem la o persoană fizică. În cazul acesta, proprietarul are mai multe obligații, puțin în sensul că trebuie în primul rând în 30 de zile să-și declare contractul ăsta de închiriere la ANAF prin formularul C168, după care are obligația să-și depună declarația unică, deci pentru veniturile anului 2026 la anul, da? Ca și cum acum pentru anul 2025 în această declarație unică din 2026, da? La capitolul 1, declarăm. Și cum calculăm impozitul? Se calculează la venitul brut din chirie, da? Dacă e 1000 de lei, să zicem 1000 de lei să fie mai simplu exemplu. Statul român în mărinimia lui ne recunoaște 20% cheltuieli forfetare, deci 200 de lei. Deci 1000 minus 200, 800 de lei. La asta aplicăm 10%, cota încă unică, ca să zic așa. Da? Deci 80 de lei impozitul. Da? Deci practic 80 de lei el va declara prin declarația unică, dacă e venitul din 2026, la anul, în declarația următoare. Da? Și, bineînțeles, aceste venituri din chirii se cumulează celelalte tipuri de venituri pe care le are, din dividende, din bursă, din cripto, din alte surse, da? Deci toate în afară de activități independente. Alea intră pe altă cale. Așa?
și să vadă dacă depăși plafonul de 6, 12, 24 de salarii, ca să vadă dacă plătește și CASS-ul ăsta de 2430 de lei la plafonul minim. Da? Deci el își depune declarația unică. Dacă persoana fizică închiriază la o persoană juridică sau o entitate care își ține ea contabilitatea, în acest caz persoana fizică scapă de o corvoadă, în sensul că impozitul nu-l mai plătește el la ANAF, că îl plătește firma prin stopaj la sursă. Tot așa, îi se recunosc 20% cheltuieli forfetare și până la urmă impozitul tot 80 de lei, că lumea era nebunită și speriată, zicea, păi cum, ce, nu mai că îmi plătește la 80 de lei, dar mie îmi dă mai puțin. Deci eu am chiria de 1000 de lei și în cont mi-au intrat 920 de lei. Păi cum, domnule? Păi dăm 1000 de lei, nu? Și era o muncă de lămurire cu omul să-i explici că de ce nu-i dai 1000 de lei, că îi dai numai 920. Păi da, plătesc eu impozit. Lasă, domnule, impozit, dăm bani aici. Da, și da, deci el scapă de declarația unică în sensul că la impozit. Dar dacă cumva nu scapă de CASS, dacă are venitul peste 6 salarii, trebuie să-și depună declarația unică, tot așa la anul, da? Dacă sunt veniturile pe 2026, la anul, sau dacă e în 2025, acum, în declarația asta, da? Pifează acolo la CASS și datorează, de exemplu, la 6 salarii, 2430 de lei. Da? Și entitatea care i-a reținut la sursă impozitul are obligația să declare impozitul prin declarația 100 în fiecare lună până în 25 mai a lunii următoare plății chiriei. Odată pe an să-i depună și formularul 205 pe CNP-ul proprietarului, că așa știe ANAF după aceea ce venit a realizat acel CNP. Da? Și evident, normal, deci dacă omul vrea o dovadă că i s-a reținut și s-a plătit impozitul, firma are obligația să-i pună la dispoziție un document în sensul ăsta. Nu e un document tipizat, e un document în care se rezulte că firma i-a reținut și i-a plătit impozitul. Cum sunt tratate garanțiile? Dacă proprietarul reține garanții de la locatar, ce regim fiscal au acestea? Da, deci referitor la garanții, acestea nu intră în venitul brut al contribuabilului, da, pentru care să plătească impozit, dar ele totuși intră la venitul brut asta al chiriei dacă acele garanții se transformă în chirie, de exemplu, la sfârșitul contractului, da? Dacă această garanție este folosită pentru acoperirea unor pagube sau pentru decontarea unor utilități, da? În cazul acesta nu intră în venitul brut al chiriei, aceste garanții au tratamentul acesta fiscal. Dacă ele se restituie la final, nici atunci, deci ele nu intră în venitul brut, doar dacă la sfârșitul contractului aceasta este în contul unei ultime chirii, să zicem, sau se transformă pe parcursul contractului într-o chirie. Numai atunci această garanție reținută intră în venitul brut al contribuabilului respectiv. Mulțumim, Cornel. Trec tot la o situație frecventă. Luăm cazul concret al unei persoane fizice care dorește să închirieze un apartament în regim Airbnb sau Booking. Aici ce obligații are? Dar dacă are nu un apartament, ci 8 apartamente, ar diferi cu ceva regimul fiscal? Are bani. Aici are bani mai mulți? Este tot din Cluj, nu? Că are 8 apartamente sau 8 camere, da. Bun. Și aici sunt multe întrebări pe lângă, că sunt și mulți întreabă dacă au obligația să emită facturi pentru închirieri, dacă trebuie să se doteze cu casă de marcat, cu POS și cu tot ce înseamnă aparatură solicitată de ANAF. Aici facem diferență între anul 2025 și anul 2026. În anul 2025 este un regim, 2026, prin pachetul de măsuri fiscale numărul 2, da, s-a modificat schimbarea. Bun. Pentru anul 2025 avem, deci dacă închiriem pe termen lung, ce înseamnă peste 30 de zile, deci închirierea pe termen lung intră la această impozitare de care am vorbit anterior. Venit brut minus 20% cheltuieli forfetare, la diferență plătim 10% impozit. Dacă închiriem camerele în scop turistic, da?
până la 5 camere. Până la 5 camere, atunci intrăm în anul 2025, vorbim, da? La normă de venit. Ce sunt normele astea de venit? Sunt niște norme de venit stabilite de ANAF în cooperare cu Ministerul Turismului, da? Se publică pe site-ul ANAF și acolo ne uităm în funcție de categoria zonei unde se află imobilul respectiv, dacă e la mare, dacă e la munte, dacă e în stațiune balneoclimaterică, dacă e într-o localitate normală, de câțiva ani buni de zile, norma de venit turistică este 11.000 de lei pe cameră, pe an. Da? Aia înseamnă că e 10% impozit, 1.100 de lei. Deci pentru fiecare cameră plătesc 1.100 de lei. Am 4 camere, 4.400 de lei. Ăsta e impozitul. Da? Pe lângă ăsta trebuie să le cumulez cu celelalte tipuri de venituri pe care le am, dividende, bursă și așa mai departe. Dacă depășesc 6 salarii, plătesc și CASS. Asta dacă sunt până la 5 camere. Dacă depășesc 5 camere, deja intru la sistem real, ceea ce înseamnă că am veniturile, am cheltuielile, la diferență plătesc 10% impozitul. La fel, CASS-ul este exact la fel, la plafoanele de 6, 12, 24 de salarii minime. Acum, referitor la emiterea facturii. În anul 2026 a venit ordonanța asta 8, parcă pe 2026, în care inclusiv persoanele fizice care sunt identificate fiscal prin CNP, da? La început era din 1 ianuarie 2026 obligația, au obligația să emită factură electronică. Da? Deci să se înscrie acolo în registru ROE factura, formularul la 082 pe SPV și să-și emită facturile electronice. A fost atunci o mare tărăboi, că păi cum, acum ne dați asta pe cap, nu știu, bine, ok. A venit o altă ordonanță de urgență și a zis, bine, de la 1 iunie nu mai aveți această obligație. Deci reținem că cu 1 iunie, dacă închiriem camere în scop turistic, da, prin sistemul ăsta Airbnb sau Booking, avem obligația să emitem factura electronică, da, și să o transmitem în spațiu privat virtual. Să respectăm termenul de 5 zile lucrătoare. Aici s-a modificat, iar înainte era 5 zile calendaristice, acum sunt lucrătoare, deci avem un termen mai mare puțin. Dar să nu uităm că avem și amendă dacă nu trimitem această factură. Avem de la 1.000 de lei la 2.500 de lei, plus 15% din contravaloarea facturii. Da? Deci, practic, aici trebuie să avem grijă să nu le ratăm. Deocamdată n-am văzut să fie amenzi pe trimiterea asta a facturilor, dar nu se știe niciodată când vor începe, în funcție de visteria statului, cât de goală e. Așa, da, deci asta e. Acum, referitor la anul 2026, aici se schimbă regulile, sunt deja 2 categorii de contribuabili. Da? Dacă închiriem camere de la 1 la 7 camere, atunci impozitarea se schimbă, nu e mai la normă de venit, că și-a dat seama statul probabil că ce ai 1.100 de lei, cam puțin luăm de pe oamenii ăștia. Atunci să zicem că au venitul brut, da? Deci realizează un venit brut, le dăm 30% cheltuieli forfetare, așa ca la niște amăreți, să zicem, și la diferența asta le mai scădem și din venitul brut comisionul de la Booking, de la platformă. Deci, practic, luăm numai ce am încasat în cont. Da? Că Airbnb, Booking-ul ne reține comisioanele și așa mai departe și ne virează numai diferența. Pe venitul acela scădem 30% cheltuieli forfetare, la diferență e 10% la impozitul. Da? Și ăla îl datorăm. CASS-ul până la 7 camere este tot la plafonul de 6, 12, 24 de salarii minime. Da? Și cu asta s-a terminat. Nu avem nevoie de evidență contabilă, nici registru de evidență fiscală, să ținem veniturile, pentru că impozitul este la venit brut minus cheltuieli forfetare. Dacă depășim deja 7 camere, se schimbă situația, da? Deci de la 8 în sus, trecem la activități independente. Deci, practic, suntem la activități independente și atunci avem, dar de fapt eu struț o cămilă, că nu activități independente, că nu scădem toate cheltuielile. Tot așa, din venitul brut scădem comisionul platformei și așa mai departe, scădem tot 30% cheltuieli forfetare, deci nu ne lasă mai mult. La diferență plătim 10% impozit, dar suntem la activități independente pe partea de contribuție a ENASOL. Că intrăm la plafonul de 12-24 de salarii minime la CAS, deci exact ca la PFA. Da?
Dacă depășim 12 salarii, plătim la 12 salarii CAS-ul 25%, la 4.050, deja e 12.150 parcă. Așa? Și contribuțiile la sănătate, și aici ne comportăm ca o activitate independentă, plătim CASS nu la plafoanele de 6, 12, 24, ci la venitul net realizat. Deci la acela venit brut minus cheltuielile cu platforma minus 30% cheltuieli forfetare. Ăsta e venitul net realizat. La ăsta trebuie să plătim 10% CASS. Plafonat, evident, statul a zis, hai să-l plafonăm la cât? La 90 de salarii. Aoleu, când au zis lumea de asta, așa a fost propunerea inițială. Da. A zis, hai că bine, mă, hai, fie. În prezent, în anul 2025, plafonul la activități independente maximal e 60 de salarii, da? Deci să reținem. Da? Deci nu putem plăti mai mult de 60 de salarii. Ok. În 2026 au zis inițial că e 90. A fost o nebunie pe mass media, pe grupuri, pe nu știu ce. A zis, bine, 72 de salarii. Wow, ce bine! Da? Deci, practic, ne-am bucurat așa. Psihologic. Intenția lor era de la început 72, știi? Dar a zis 90, ca să, după aia, știi, că la negocieri. Fac, zice, 72, ce bine, bine că e 90. Și am ajuns să ne bucurăm că sunt 72 de salarii, știi? Deci așa, asta e psihologie inversă, știi? Da, exact. Deci, dar în acest caz, dacă ne cadrăm la activități independente peste 7 camere, da, deci avem nevoie de formă de autorizare, un PFA, o întreprindere individuală. În ambele cazuri, și dacă am sub 7 camere și peste 7 camere, am obligația folosirii casei de marcat dacă am încasări cash, da? Și să emit factura electronică pe CNP începând cu 1 iunie. Da? Deci începând cu 1 iunie am obligația să mă înregistrez în registru ROE Factura, formularul la 082, pe site-ul ANAP. E simplu, nu e problemă, e ușor de înregistrat. Și după aceea să am un soft de facturare unde să-mi înrolez semnătura electronică și evident să emit facturile și să le transmit în SPV în 5 zile lucrătoare. Deci asta în ceea ce privește Airbnb-ul și Booking-ul. Dacă ești în situația și mai fericită și ai și mai mulți bani și îți cumperi un apartament în Spania, spre exemplu, și îl dai în chirie acolo, ce obligații fiscale? În Spania, acum mai ales că ei s-au declarat puțin neutri față de nebunia asta din Golf. Da? Bun, deci trebuie să reținem în primul rând. Deci sunt rezident fiscal în România, da? Îmi cumpăr un apartament în Marbella, e frumos acolo, lângă Malaga, da? Așa, și evident că nu stau acolo, dar zic, totuși să producă ceva dacă tot l-am cumpărat, da? Și mi-l închiriez, da? Ok. Aia înseamnă că o obțin venituri din străinătate, fiind rezident fiscal în România. Impozitul, conform Convenției de evitare a dublei impunere, dacă ne uităm cu Spania, se plătește în Spania. Dar totuși noi avem obligația să depunem declarația unică, să adăugăm acolo venit din străinătate, cedarea folosinței bunurilor, da? Și la impozitul plătit în străinătate, în Spania, de exemplu, să zicem că acolo ni s-a reținut 1.000 de euro, da? Se calculează la cursul BNR mediu, da? Din anul respectiv. Ok, bun. În România am obligația să plătesc la venitul brut, scad 20% cheltuieli forfetare, că e venit din cedarea folosinței bunurilor și se impozitează exact cum ar fi din România. Și mi este un impozit de plată. Dacă acel impozit de plată care îmi stabilește declarația unică la venitul ăsta brut minus 20% cheltuieli forfetare, dacă acest impozit este mai mic decât cât am plătit eu în Spania, eu am un credit fiscal, dar nu mai mult de impozitul datorat în România. Deci, practic, statul nu-mi dă banii înapoi care eu am plătit în Spania. Da? Deci, dacă aici datorăm 100 de lei, acolo am plătit 1000 de lei, să zicem, da? Aici beneficiez de un credit fiscal de 100 de lei și pe declarația unică o să am impozitul zero. Da? Deci, practic, nu o să am impozit de plată. Dar trebuie să menționez în declarația unică impozitul plătit în străinătate și aici, repet, nu trebuie să anexăm la declarația unică nimica, dar pur și simplu să ținem evidența acestor documente din Spania, contractul de închiriere, dacă trebuie să ne înregistrez la autoritățile fiscale din Spania,
impozitul pe care l-am plătit în Spania, dovada plății și așa mai departe, extrasul de cont sau ce am avut acolo, în caz de un control cândva, da? Eu să justific de ce mi-am acordat acest credit fiscal aici în România și n-am plătit nimic, practic. Da? Pentru că nu o să plătesc nimic, pentru că am plătit acolo. Da? Dar totuși trebuie să-i menționez în declarația unică. Da? Deci trebuie să le declar la venituri din străinătate, la cedarea folosiței bunuri, la categoria respectivă. La fel, dacă obțin dividende, tot așa, trebuie să declar la venituri din străinătate din dividende. Da? Și văd ce am obținut. Dacă mi s-a reținut acolo impozitul, aici beneficiez de un credit fiscal și bifez acolo în declarația unică metoda creditului fiscal. Multă lume se întreabă aici la venituri din străinătate. Am o chestie, dacă în cele din urmă am ajuns la pensie, nu știu ce, și am zis, gata, termin aici cu România și mă duc în Spania, acolo la apartamentul meu de la Marbella. Atunci am stabilit și rezidența fiscală în Spania și atunci în România nu mai declar nimic, nu mai am nicio obligație, plătesc doar impozitul ăla în Spania și la plecarea din România trebuie să completez acel chestionar prin care mă scot din evidențele fiscului român, da? Și după aceea mă iau în evidență cei din Spania ca rezidenți fiscal spaniol. Și atunci toate obligațiile acolo vor fi. Voiam să menționez aici că sunt foarte multe întrebări din partea unor persoane fizice care obțin venituri din străinătate, care se întreabă de ce este atât de complicat să declare aceste venituri, adică pentru o persoană care nu are studii economice sau, nu are cunoștințe în domeniul fiscal, să analizeze singure toate aceste convenții, ar fi suficient de complicat și nu ar putea să reușească singure să declare corect. Cum ți se pare procesul acesta de declarare? Nu e chiar obligatoriu să te uiți acum pe convențiile astea de evitare a dublei impuneri. Deci, practic, trebuie să vezi prima dată dacă ți s-a reținut acolo vreun impozit. Dacă ți s-a reținut acolo un impozit, aici trebuie să treci în declarație și vezi dacă mai ai de plată sau nu mai ai. Că acolo formularul ăsta deja ai cam cum am completat datele, deci el automat ne arată dacă mai avem de plată sau nu mai avem de plată. Da? Dar totuși, minime cunoștințe ar trebui aici, ce metoda creditului fiscal și nu știu ce, păi lumea nu prea știe treburile astea. Dar de aia, cei care obțin venituri din străinătate, mă gândesc că au ceva bani și atunci își permit totuși să apeleze la un consultant sau să se uite pe YouTube, da, sau aici la noi. Mai au câteva întrebări de la Oana. Spune că dacă se plătesc proprietarului și utilitățile, acestea intră în venitul impozabil? Păi nu, deci utilitățile ele intră în sarcina celui care folosește bunul respectiv, imobilul, da? Acestea nu intră în venitul proprietarului, pentru că sunt cheltuielile făcute de către chiriaș. Da? Pentru exploatarea spațiului respectiv. Mulțumim. Mai preiau de la Mariana o întrebare: la ce curs valutar calculez dacă chiria e în valută? Chiria e în valută, ca și alte venituri din străinătate, folosim cursul mediu BNR din anul 2025, dacă sunt veniturile din 2025. Nu mai avem nebunia aia cum era acum câțiva ani, când trebuia să luăm cursul valutar de la sfârșitul fiecărei luni, din ianuarie, din februarie, după aia făceam o medie, după aia era o horror. Acum au pus cursul mediu BNR din anul 2025 și ăla îl găsim pe site la BNR și am scăpat de griji. Deci, practic, acum, estimarea și atunci, estimam un venit brut la un curs, da? La cursul de dinainte de depunerea declarației unice, cum era înainte, și acum când depuneam declarația ulterior, trebuia să regularizăm cursul ăsta valutar, da? La cursul mediu BNR. Acum direct declarăm în formularul ăsta cursul mediu BNR și gata, nu mai estimăm nimica. Da, și dacă, de exemplu, persoana fizică închiriază la o entitate care își conduce evidența contabilă și chiria e în valută, da? Atunci venitul brut din chirie se stabilește pe baza cursului BNR din ziua precedentă plății chiriei, da? Și astfel încât nu mai
avem obligația să-și regularizeze cursul valutar persoana fizică la sfârșit. Pentru că deja el e actualizat cât de cât, da. Da. Avem și o întrebare, nu trebuie să ne răspunzi. Cât costă, e o întrebare anonimă, cât costă un apartament în Spania, nu? Completarea unei declarații unice de către un contabil? Glumesc, trecem la următoarea, aici vom face întrebări tehnice. În Bitcoin sau în lei? O întrebare de la voi cu Mihaela. Cum se încadrează veniturile din dobânzile de la titluri de stat? Vestea bună e că la titlurile de stat nu plătim nici impozite, nici contribuții de sănătate. Deci, practic, putem investi în titluri de stat, numai bani să avem. Deci nu plătim nici impozite, nici sănătate. Deci sunt venituri neimpozabile, sunt categoria veniturilor neimpozabile și exceptate de la plata contribuțiilor. Mulțumim. Deci, practic, am făcut un depozit de 50.000 de lei, ne dă înapoi tot 50.000 de lei. Deci nu ne reține nimic statul. Bine, ne mai dă și dobânda, dar aia nu se impozitează. O întrebare anonimă. Care este cel mai complex caz de declarație unică pe care l-ați completat? Da, cel mai complex caz a fost când o persoană a avut venituri din activități independente și a avut și din drepturi de autor. Și au depășit plafoanele astea de 12-24 de salarii minime la CAS. Da? De ce zic că era complexă? Pentru că în cazul acesta, așa cum știm, CAS-ul se datorează la activități independente și la drepturi de autor. Da? Deci astea singurele venituri, bine, exceptând salariile, la activități independente și drepturi de autor. Datorăm CAS. Da? Bun. La restul veniturilor, orice, dividende, cripto, bursă, alte surse, nu avem CAS. Deci scăpăm de asta. Formularul ăsta supra-inteligent, automat când completăm tipul de venit, nici nu ne mai pune CAS. Deci asta e un lucru bun, că înainte lumea nu știa că plătesc CAS, nu plătesc. Și atunci, dacă persoana are și activități independente și CAS și drepturi de autor, la activități independente, așa cum știm, din venitul brut, da, avem deducerea CAS-ului și a CASS-ului, da? Dar avem deducere CAS doar o parte, nu toată partea, pentru că o parte alocată drepturilor de autor din plafonul ăsta de 12.150, să zicem la 12 salarii, da? Nu pot să-mi scad 12.150 la activități independente, pentru că o parte din 12.150 e alocat la drepturi de autor. Și atunci trebuie să fac o pondere. Cât la sută din veniturile totale îs la activități independente și doar atâta la sută din 12.150 pot să-mi deduc la activități independente. Da? Și la diferența nu am voie să o deduc la drepturi de autor, pentru acolo nu se deduce, pentru acolo impozitul este la normă, la forfetar. Da? La venitul brut obținut scad 40% cheltuieli forfetare și la PIC 10% și la impozitul final. Deci nu scad nici CAS, nici CASS. Da? Deci atunci aveam aici pondere. Și așa cum în declarația unică este aici rubrica aia pondere, nu știu, cum întreba lumea, ce e pondere aia? În cazurile astea se folosește. Da? Dar am avut un caz, două de genul acesta, dar a fost ok. Mulțumim. Cornel, dacă o societate reține la sursă un impozit pentru o cheltuială făcută în favoarea asociatului, asociatul trebuie să țină cont de acel venit când calculează baza pentru CASS? Deci dacă o firmă efectuează o cheltuială în favoarea unui asociat, da, îi plătește, nu știu, o masă la restaurant, o ce știu eu ce, niște bunuri acolo, da? Pentru asociat, aceste cheltuieli reprezintă niște venituri, da? Niște venituri încadrate de fisc la venituri din alte surse. Astea erau impozitate cu 10%, acum sunt impozitate cu 16%, pentru că au auzit discuții, cred că pe grup, în care au zis că, uite, dacă impozitul pe dividende e 16%, ia să ne punem noi acolo cheltuielile noastre ale asociațiilor la alte surse, da? Și plătim 10% și fetăm fiscul. Uite, au auzit ei acolo și au zis, și alte sursele și alea 16%. Deci, ca să fie fără supărare.
Da? Deci sunt încadrate la venituri din alte surse, se impozitează cu 10% la asociat. Da? Dar bine, impozitul e reținut la sursă de către firmă, se plătește prin declarația 100 până în 25 a lunii următoare, dar asociatul are obligația să-și declare în declarația unică dacă depășește plafonul de 6, 12, 24 pentru CASS. Cumulat, împreună cu chirii, bursă, cripto, ce venituri mai are pe acolo, la un loc și dividende. Da? Deci din toate astea, din găleata asta, dacă are 6 salarii, trebuie să plătească 2430 de lei CASS-ul. Da. Sunt mai multe întrebări despre chirii, mai preiau una anonimă. Dacă sunt chiriaș persoană juridică și închiriez de la o persoană fizică un apartament, cum aș putea afla dacă a declarat contractul la ANAF și pe mine cu ce m-ar afecta dacă, ca firmă, dacă proprietarul nu a făcut acest lucru? Deci, persoana juridică, închiriez de la o persoană fizică, da, așa. Da, și vrea să verifice dacă acea persoană fizică și-a îndeplinit obligațiile declarative la ANAF și dacă nu și le-a îndeplinit... Dacă și-a înregistrat contractul la ANAF. Da. Acum, în baza secretului fiscal, nu știu dacă îi spune de la ANAF dacă CNP-ul respectiv are contractul de închiriere, dar persoana juridică poate să facă minimul de diligență încât să-i ceară dovada înregistrării contractului la ANAF. Da? Deci, practic, să-i ceară dovada înregistrării contractului la ANAF și în baza aceasta să continue după aia colaborarea. Să nu creadă pe cuvânt acum. Avem încă o întrebare de la Ovidiu. Dacă sunt două persoane, soț și soție, și ele dețin în comun un apartament, câte 50% fiecare, unul dintre soți renunță la veniturile din chirii prin declarație la notar, cum completăm în declarația unică și C168? Deci dacă sunt doi coproprietari, prin act autentic, deci la notar, da? Unul din proprietari poate să renunțe la venituri în favoarea celuilalt și toate drepturile și obligațiile vor fi referitor la declararea impozitului, da? și plății acestuia, va reveni în sarcina unuia dintre ei, care el depune declarația pentru amândoi. Da? Pe CNP-ul celui care a preluat această responsabilitate. În cazul contractului de închiriere care se înregistrează la ANAF, formularul C168, aici se declară, acolo știm că părțile astea, trebuie să declarăm locatorii, adică proprietarii, proprietarul desemnat, da? Deci proprietarul desemnat în acest caz este acea persoană, el completează acest formular și înregistrează și îl declară la ANAF, completează și datele locatarilor, chiriașilor, datele imobilului, moneda în care se face chiria, plata acestei chirii, durata contractului de închiriere și așa mai departe. Dar la locatori, deci la proprietari, trebuie trecute toate persoanele care sunt proprietari acolo, pentru că se trec și cotele deținute în procente, da? 50-50% sau în fracții, da? Dacă avem 1/3, 2/3, nu știu ce, astfel încât formularul la sfârșit verifică dacă cei locatorii respectiv, proprietarii, coproprietarii împreună, dacă îndeplinesc procentul integral de 100% sau fracția întreagă de 1. Da? Deci în cazul contractului de închiriere ei trebuie declarați amândoi, dar declarația unică și plata se face doar de către cel care și-a asumat prin actul autentic la notar. Mulțumim. Ne mai întreabă cineva dacă există vreo variantă să mai redirecționăm către ONG-uri o parte din impozit, așa cum este stabilit prin declarația unică. Nu mai se poate declara, nu mai se poate redirecționa nimic. Ne-a tăiat gazul guvernanții la treaba asta. Nici micro-întreprinderile nu mai direcționează nimic, doar singurii care au rămas doar salariații și firmele plătitoare de impozit pe profit, atât. Mulțumim. Cornel, mai avem o ultimă întrebare. Care sunt cele mai mari și mai frecvente probleme care sunt întâlnite la completarea declarației unice? Deci, odată,
să fim atenți să nu încadrăm greșit categoriile de venituri. Acum, cu formularul ăsta inteligent, suprainteligent, e mai ușor. Că înainte se făceau greșelile astea, dar nu știam dacă pe anumite venituri plăteam CAS sau se încadra la CASS, la ce bază de calcul și așa mai departe. Acum, în funcție de ce venit am ales în declarația unică, el automat încadrează acolo la categoria de plafon unde trebuie, da? Deci e mai intuitiv acum acest formular și se greșește mai puțin pe acesta. Dar trebuie să avem grijă în continuare la numerele de înregistrare a contractelor de închiriere. Da? Dacă am început cu un contract de închiriere numărul 14, da? Acum dacă se continuă contractul de închiriere și anul viitor, să folosesc tot numărul 14, că altfel dacă pun alt număr, nu mai știu ce număr i-am dat anul trecut și zic, hai, pun numărul 1, că încep acum. Da? Mă trezesc de la ANAF cu ceva notificări din astea că figurați în evidență cu 2 contracte de închiriere pentru care la unul ați plătit impozit, la ăla n-ați plătit și mă trezesc acolo când vin notificări și apoi descurcă-le, frate, ia-le, unde-s numerele alea și nu știu ce. Da? Deci mai bine să preîntâmpinăm astea. Deci trebuie să avem continuitate în numerele astea de al contractelor, dar nu numai la numere de contracte, și numărul de autorizare la PFA-ul respectiv. Da? Deci dacă într-un an am folosit numărul de autorizare ăla, da, de la Registrul Comerțului, că ăla se folosește, în continuare trebuie să folosesc tot pe ăla și să mă duc cu același, că altfel eu să fiu o altă persoană. Știi? În evidența ANAF mă identifică că sunt altul, da? Un AI, o dublură. Da? Deci aici trebuie să avem grijă la treaba asta. Apoi data de începere și de sfârșit al activității trecem doar dacă se referă la anul în care am realizat aceste venituri. Deci în anul 2025, dacă am început activitatea în 2023 și mă duc în continuare cu ea, nu completez nimic acolo la data începerii activității, data sfârșitului activității. Da? Deci numai dacă încep în timpul anului 2025 sau încetez în anul 2025. Da, deci deci trebuie să avem grijă puțin și să nu uităm că pentru fiecare categorie de venituri pe care o avem, dividende, chirii, bursă, activități independente, drepturi de autor, pentru fiecare trebuie să adăugăm câte o categorie de venit. Avem acolo buton, adaugă venit din România, pac, am completat dividendele, adaugă venit din nu știu ce, adaugă venit, da? Deci fiecare, adaugă venit din străinătate, deci fiecare categorie de venit trebuie completată câte o secțiune separat pentru ele. Dar formularul ăsta mi se pare foarte ok și lumea cred că o să se descurce mai ușor cu formularul ăsta. Trebuie să avem și o memorie foarte bună, pentru că dacă trebuie să depui vreo rectificativă pe 2-3 ani în urmă, nu se mai știi ce regim fiscal s-a aplicat atunci și din nou probleme. Da, și cred că va trebui să depui pe formularul ăla de atunci. Da? Deci nu cu formularul ăsta de acum. Că totdeauna când rectificam un an, trebuia să căutăm acolo în arhiva ANAF ce formular era în anul 2012, nu știu cum, știi? Sau 14 sau 15 sau care era. Până la perioada de prescripție, evident. 5 ani. Dacă nu mai vine vreo catastrofă, că după aia iarăși se întrerupe termenul de prescripție, iar ajungem la 7 ani, practic, știi? Că acum ANAF vine și verifică, parcă anul ăsta 2019, nu anul trecut s-a prescris 2019, anul ăsta 2020. Da. Deci ne poate verifica ANAF numai din 2020 acum. Mulțumim, Cornel, iată că am ajuns la finalul acestei ore deja? Acum am început. Sunt foarte multe întrebări, foarte multe spețe. Sperăm că am reușit să trecem prin cât mai multe, să acoperim cât mai multe întrebări. Îți mulțumim, Cornel. Uite, răspund eu la o întrebare aici la Răzvan Alexandru. Ne zice, nu ați menționat deloc venituri din dobânzi, din depozite și titluri de stat, se adaugă și acestea la cele 6, 12, 24 de salarii minime. Nu, am zis că nu se adaugă pentru că nu se datorează contribuții de sănătate. Mulțumim! Dragi prieteni, vă mulțumim că ne-ați urmărit. Cornel, rămâi invitatul nostru și pentru alte ediții următoare. Nu să avem modificări fiscale gârlă. Eu sunt ferm convins. Da, doar să avem energie să le putem procesa. Să nu ne stresăm prea tare, că ei nu se stresează pentru noi. Da, deci, noi să avem grijă de noi, că altfel nimeni nu are grijă. Mulțumim încă o dată, Cornel. Cu mare plăcere. Și eu vă mulțumesc pentru invitație și să ne reauzim.
Sau Să ne revedem cu bine. Să ne O revedem zi cu bine. frumoasă. Asemenea. La Mulțumesc. revedere. La revedere.